Imaginați-vă un om tânăr, un vânzător la început de drum, în carieră, 26 de ani, ambițios, dornic să reușească în meseria aceasta atât de competitivă. În fața lui un client de vârsta tatălui lui. Clientul construia benzinării și avea nevoie de canale de drenaj carosate pentru prima benzinărie Rompetrol pe DN1. Clientul simpatiza pe tânărul vânzător. Îi plăcea și marfa vânzătorului. Îl ascultase cu atenție, pusese întrebări, alesese produsul potrivit și acum l-a întrebat pe tânărul vânzător: cât costă metrul liniar de FX 250? Tânărul vânzător a simțit că urcă un nod în gât. Palmele au început să-i transpire. S-a înroșit la față și a spus: 45 de mărci germane, fără TVA. Încordat s-a plecat în față și a privit către pantofii cumpărătorului pentru că a simțit că nu mai poate privi în ochi. Dacă îi se pare prea scump. Dacă zice că la bani ăștia și le face singur, i-a trecut prin mine. Oare să-i spun că pot să-i dau un discount? Mai bine tac. El îmi zicea că după ce îi spus prețul și le vorbește bine în pierd de bani. Când Marian Hangel nu și știu exact ce gândea tânărul vânzător acum 26 de ani. Știu exact pentru că vânzătorul eram eu. Stai alături de mine și am să-ți explic în minutele viitoare cum să folosești tăcerea, cea mai eficientă armă de negociere. Clienții experimentați nu răspund niciodată imediat după ce vânzătorul le-a enunțat prețul. Nu răspunde. Tac agresiv. Pentru că tăcerea e resimțită de vânzător ca o formă de respingere. După doar câteva secunde de tăcere, vânzătorul se îndoiește de șansele lui, începe să regrete că nu a cerut mai puțin și intră în panică. După aceea face o prostie monumentală. Vorbește. În general spune prostii, cum ar fi: dar ăsta e prețul de listă. Iar la prețul ăsta pot să vă mai dau un discount de 10%. Să știți că e un preț bun. Tot ce are de făcut clientul acum este să ofteze, să pretindă că nu are banii necesari, să afirme că la concurență e mai ieftin și așa mai departe. Vânzătorul a pierdut, a vorbit și i-a indicat clientului că nu e ultimul preț, că nu crede în valoarea ofertei sale, că e nesigur, că poate fi determinat să scadă prețul fără să primească nimic în schimb. Cu 26 de ani în urmă mi-am amintit că directorul de export al firmei care fabrica produsele pe care le vindeam m-a instruit ca după ce spun prețul să tac. Am tăcut și am luat comanda. Și încă una după aceea. La același preț fără discount. Când spui prețul, o faci cu un ton ferm, calm. Te aplici în față și îți privești clientul în ochi. Ții mâinile pe lângă corp, nu încrucișate ca un scut. Este o ofertă bună și tu crezi în ea. După ce ai rostit cifra, zâmbești și te lași pe spate, pe scaun sau pe fotoliu dacă ești așezat. Dacă stai în picioare după ce ai rostit prețul, e o poziție relaxată. Semn că ai terminat de vorbit și acum aștepți decizia clientului. Rămâi atent la el, ai nevoie să-i citești gândurile în limbajul corpului. Taci. El se uită la tine, tu te uiți la el și taci. În acest punct are loc procesul invers. Clientul se gândește la preț. Dacă ți-ai făcut bine treaba, el vrea ceea ce vinzi. Poate că avea în minte un preț mai mic, poate că tu taci, el își face calcule în gând. Se gândește cum să facă să accepte prețul tău, de unde să ia bani, dacă prețul e mai mare decât se aștepta. Nu vrei să întrerupi această negociere internă. Dimpotrivă, ai nevoie ca el să finalizeze această negociere imaginară și să fie gata să accepte prețul tău. Dacă nu reușește să te determine să-l scazi. Tăcerea devine apăsătoare, dar tu taci în continuare. Următorul care vorbește trebuie să fie clientul. O 30 de secunde sau minute. Nu spui nimic. Stai acolo încrezător în oferta ta, degajând siguranța, amabilitate și fermitate. Clienții cu experiență vor încerca încă să obțină o reducere de preț. Dar încă de când vor scoate primele sunete, vei ști că tu ești cel care conduce jocul, pentru că ai tăcut când trebuie să taci. Tehnica aceasta a tăcerii este mai grea decât pare. De drum! Încearcă și ai să vezi că nu e ușor să taci. Cu cât e mai mare miza, cu atât îți va fi mai greu să taci. Și cu atât e mai important să taci. Acum ar fi un moment bun să te abonezi la canalul meu apăsând butonul subscribe. La revedere!